O rotim frumușel. Și o punem la locul ei aici. Nu, în primul rând, e prea groasă, da? Și logic, se vede că e prea groasă. Asta trebuia să recuță de modificat. Și, iarăși, asta eu nu suport de problemă. În primul și primul rând, luăm o ramă, ori cacasă, dar cea mai bine e rama să o punem la locul ei. Da? Ia că e grup. În cazul nostru, putem să-l degrupăm. Sau putem să intrăm în structură. Selectez linia mea, sau rama asta mea și ne-o aduc după mărimile ușii mele, vederea de sus. Normal că nu o aduc mai jos sau mai sus. Acum, însăși carcasul meu ne-o fac mai îngust. Nu lucrez în perspectivă, nu lucrez nu știu unde. Iată. Eu ne-am adus după înălțime ușa aceeași a rămas, corect? Că nu e altă ușă. Tot. Carcasul meu e la locul lui, mai bine. Dar aveam doar de modificat ușa. Nici aici nu e nicio mare problemă. Selectăm ușa noastră. Da? Și o aducem și pe ea la locul ei. Undeva aici. La mine. Nu, și da, să o punem și pe ea unde ar trebui să fie, așa aici. Da? După înălțime, eu au rămas la fel aceeași. N-are rost. Acum, este ambele, puteți să le atașați, dar dacă ele, da, le atașăm în față de altă. Și acum să vă arăt ce fac eu mai departe. După înălțime, da, vederea de sus, eu ne le-am pus cum ar trebui să fie, după parametri. Eu dar am acum, nu trebuie să mă joc cu ferestrele astea unde sticlă. Asta iarăși. Ia ca ce bine când ne edit pole și nu-i fiecare corp aparte. Voi ați luat, ați spus, și tot. Nu, și în cazul meu s-o primit fix ușa aceea de la intrare, numai că după dimensiunile la ușa de la grup tehnico-sanitar. Acum, ce am eu nevoie? Carcasul rămâne același, numai că interiorul ușă este sticlă, corect? Da. Ce fac eu? Selectez, ia că ramurile este micuță și însăși ușa mea și alt Q. Ceea că eu aici lucrez, ca să nu lucrez cu toate perețe, cu nu știu ce acolo. Ne nimenișor așa. Acum, elementar, nu nimic, iară din ce ce selectez planul dat. Aici ar fi de dorit să fie, înțelegeți că, când e rama asta la sticlă, el oricum nu e micuț. Da? Noi l-am pus în cazul dat că acolo este o plăcuță micuță la mijloc. Dar când e pentru sticlă, el e tot aceeași grosime ca și ușa, corect? Iarăși, el merge de o grosime ca și ușa și pe un sticlă între ele. Puteți să lăsați așa, să-i puneți două boxuri, da? Încă e mai ușor să-i puneți două boxuri și v-ați luat de grijă. Sau puteți să vă jucați poligonal. Da, cu șpar, arată. De asta ascund sau facem. Știm chestiile astea să le luăm deja de aici, că nu ne trebuie asta. Da? Și ca planele date, este toate trei care au rămas aici. Iată așa. Le selectăm și le omit. Și atunci vă lămuresc pentru ce. Eu probabil ceva nu știu, am omit, iată așa. Vă spun, pentru voi e cea mai ușor să faceți două boxuri sau trei boxuri, să le puneți în loc ca de perețe astea micuți, de spărți tot. Dar logic ar fi iată așa. Astea le ștergeți. Și acum doar bridge-ul noi l-am învățat. Sau ia câtele capul, da? Cu capul nu știu cum să-l închide, dar cu bridge presupun că îl închide corect. Și bridge, iată. Îl facem la etapa inițială cum o fac. Și acum câți pereți despărțitori acolo noi? Uitați-mă cu aia, filmați-mă. 3. Înseamnă că selectăm iar segmentele date. Aiestea nu din afară. În afară noi nu avem ce unim. Noi unim între două segmente. Aiestea de sus tot nu ne trebuie. Dacă sunt 3 linii, da? Câte segmente trebuie? Numărată de jos. Corect? 6. Înseamnă că când conectăm, punem 6
despărțitori. Ia așa. Numai că el mi-l-a pus, nu prea îmi convine mie. Cu rămas cu cele care l-a dat. În cazul dat, ca să nu facem noi tare mari greșeli, facem asta. Știm că modalitatea este de corectat forma. Dacă vedeți în timpul cu greșeli, noi putem face cu așa. Așa, nu primește selectăm doar o imagină. Așa, conect 6, da? Acum. Ce am eu nevoie? Nu e nimic nici aici complicat. Îmi selectez porțiunea asta. Trebuie un 6, dar trebuie să fie 7. Deci nici atât. Dacă nu se primește ambele părțile conectați, vă puteți doar pe o margine să-i puneți și le extrudați și îți v-ați luat de drept. Și asta tot e variant. Nu credeți că el nu se poate de folosit. Da, 6. Aia ca așa. Da? Acum, selectăm asta, asta și asta. Da? Aici nu i-am pus punct. Ați văzut că el face greșeli, că din cazul că nu știu. Da, și extrud. Sau îl punem așa extrudul sau asta într-așa modalitate. Simplu doar o tragem încoace. Iarăși, nu-i problemă dacă l-ați extrudat. Dacă mai tare și aduc mai într-o Păi, o lecuță intrați în corp, el asta când ascundeți materialul, nici n-ați observat, o lecuță. Ia ca așa aici. Nu cu mult, vedeți? Nu la nivel să iasă în partea asta. Nu faceam. Nu, vă lămuresc, cineva nu înțelege. Ia ca o lecuță aici intrat. Acum, avem doar de pus. Deja se poate în proporții. Vă uitați grosimea asta, aia cu aici. Le puneți în proporții plăcile astea. Puteți să le puneți în proporții. Putem doriți așa rețin. Nu, plus minus, da? Este. Acum. Ce avem noi de făcut? De pus rama asta noastră la fiecare în parte. Ea e atașată, unul față de altul. Eu numai ne-o duc la locul ei. Dacă o duc încoace. Piața. Dacă o încoace. Și logica trebuie să fie la locul ei. Eu nu i-am modificat nimic. Și doar vin. Îl pun aici. Mă uit, care linie, care punct aici trebuie să fie la linia dată. Hai, am de voi, văd. Dacă vă uitați logic, e acolo. Care punct și unde trebuie să fie? Logic ar trebui să fie exact din mijloc, nu? Că dacă o porțiune în structură ies afară, dacă nu vă știți într-așa modalitate, puneți-l în secțiune. Nu așa cred că vă dați seama care trebuie să fie. Ia ca corpul și ia ca cum trebuie să fie. Sau luați și l-ați pus aici. Da? Pe urmă, nu trebuie tare mult să vă jucați, ați luat elementele de întregul și le-ați copiat în coace. Iată așa. Și îi puneți tu element, nu cu orice. Și iarăși, dacă eu nu le-am făcut în proporții cu prima, da? E ca un șazărat, că precis că nu e egal. Ochiul nu am pus la. Vedeți? Iată, nu e egal. Nu e problemă. Într-o structură mai departe și acum la locul lui. Mai departe. Iarăși, el e selectat deja. Avinim și-l copiem mai jos. Și-l punem frumușel aici. Înapoi venim la puncte. Vedeți? Vedea că acolo nidăcior, deci e perioadă. Unii mai mult, unii mai puțin. Nu stau mult să le pun egal, că nu-i principial. Principial ca voi să înțelegeți ce fac.
Și asta copiem în coace. Deci e cu mult. Nu, asta nu e problemă. Iată așa, luăm și punem aici. De ce tot de-am întrebă? Eu când spun materialul, eu tot să fie pus. Nu fac 1 milion sau cât să aici 16 pătrățări, la 16 pătrățări să setez materialul. Voi când ați ajungeți la material, vedeți că acolo, nu credeți că dacă este o masă și el într-un material, ați luat tot cloaie grămadă și ați materialul și ați scăpat. Acolo fiecare element în parte îl puneți, ca să fie logic. Și în cazul vostru, vrea că aici s-o primit. S-o primit ușa voastră. Numai că aici aveți golul cealaltă. Păi nu-i problemă. Veniți vederea din față, din nu știu de unde. Și puneți-i un box aici. Nimeni nu va... El poate fi și mai mare decât este aici. Doar un box. Numai că uitați-vă, el să fie de grosime ca cât aici. Da? Să opteți este să-i faceți mai subțiri. În cazul dat nu le fac mai subțiri, pun așa un box mare. Da? Ca să fie 2 rânduri de sticle. Sau opteți un rând de sticle. Nu, în cazul dat, haideți să facem cu un rând de sticlă. Dacă el să fie cel mai mare. Optim? În dependență de care o fac. Dacă o pui nu sticlă, nu o să vadă. Dacă o pui sticlă mată, oricum e din aici. Grosimea sticlei de la 5, 6, 10 mm. În cazul dat, la uși simplu, e de 6 mm, nu mai gros. Înseamnă că punem de 6. Și punem la mijloc, da? Tot. Și că doar. Acum uitați, când toate sunt atașate una față de alta, nu trebuie fiecare ferestruic să faci lemnul ăsta mai mare. Vă l-ați luat de întregul, ia ca și pusul la atașările astea. Că nu vă jucați voi 3 zile. Le-ați lăsat de întregul și l-ați adus în toți. Și aici, ăsta într-la fel. Mai atent așa. Să lăsați. Și aici l-ați adus în toți. Nu, și în cazul nostru, e că ușa noastră e gata. Și aici doar eu și pun sticlul mare. Da? Pot să-i pun jumătate cu sticlă, jumătate fără sticlă. La liceu ar fi bine, sau la grup tehnico-sanitar ar fi bine, de exemplu, numai una sticlă. Sau poate fi de întregul, sau poate fi tot același ușă, numai că ea ca materialul în loc de sticlă e lemn. Ea ca fix așa structură, numai cu materialul e lemn. Și tot. Da? Nu, și acum ăsta îl ies. Și ușa mea la locul ei. Și tot. Fără nu.